În cata. Yes mid, cred că. Sunt cata. Da, yes mid. Plus unul lung. Doi lung. Trei lung. Flash. Groapă. Da, în groapă. Îți dau flash. Scară. Ți intră pe site. Ah, o să cat. E și bomba, cred că. E Ba nu. Caca. Hai, ram. Ăla e rampă. Urcă rampă. Rampă. GG. Bravo. 12-1, deci trebuie să le faceți poză, să le spuneți că la free game n-aveți cum. Să luați rol. După aia poate vor să zică, păi începeți voi Tero, știi, cu misiuni. Da. Dacă începeam Tero direct pe mid, 1B și... Au, de dat 20, mai am. Orientatul cu B, unui B. Ai, în site, bomba B, bomba e B. Am unul în bață care e polar. Stai în dreapta câtă. Nu cred. Și m-am ratat pe băiatule. Ia uite-mă cât mă Ai polar în mid. Lung polarul. Scară. Scară, mai este unul scară. Și unul e B. Și unul mid. Au, o ieșit mid B. Stoi B. Nu se poate bătea. Hai că acum sunt entero, să vedem. Opa. Ce-a vrut aici? Cum îi dăm? Ok. Bun. De la tunel B dați ușor cu shift-ul, poate să dea un rush. Catacombă. Car. S-a retras, e mid acum. Ok. Aud unul cu care vine după mine. Nu mai am, dar cred că e la bunel 1. Am auzit pași. Ei, ăsta e în lung, în groapă. Ține-l aici, pacule, că pe tine nu te știi. Venim. Bravo. Intră, pacule, intră. E în cata, Flavius. Du-te tare. Ia să mid. Ba nu, se întoarce cata. Cata, la tine cata. Da. Plus unul cata acolo. E secat. Bravo. Dai tot așa la... Da, fian... Face... Da. Dați-o. Ok. Dați-o. Vii.
Nu e Ma. aici, mă. Doamne, cum trag. Daniel, nu ciuri pe eco. Leu. Clar? Faceți eco. Dați-o lungul scării. Ok. Faceți eco. Dați smoke în mid. Două smoke-uri în mid. Da, deci până să... Trec cu tine. Da, fără. Până la și... Nu moare. Nu vă bateți. N-aveți bomba, nu? Nu. Bomba e în scară. E bine, luați banii pe rundă dacă stați... Nu arătați. te văd aici, bă. Nu știu când ne dă. 2000? Nu știu. Ai de AK cu armură și totul. Dar nu ai de smoke, nu ai de utilități. Nu, ai de AK. Ai de AK cu armură. O muri Mani, sări fără. Uite, vezi? O să dea două heuri pe lung. O să dea un he pe lungul scării. Jucați ușor B. Asta de până în mid. Long. Long hero. Nu te grăbi, nu te grăbi. Vezi că ai unul mic polar. Dacă dai un punct acum... Trebuie să fie, bă. Am unul lung aproape aici. Stai acolo. E aici, în stânga, cred. Nu fie după poartă. Nu e. E lung cu polar. Bătut. Verific roapa și vin după Nu tine. și, nu și pac, pac, nu și. Nu și pac. Dacă sunt eu, na. Sunt eu. Am spus, mă, pac. Du-te să... Aoleu. Dă-i de lung, dă-i de lung. De lung i-am dat. Perfect. Na. Dar știi că poate să-i dai de aici diffuse. Păi da, trebuie Prin să perete. pui acolo jos. Ah, ok. Nu da pic. Pleacă Mai e de unul acolo. aici, mai e unul aici. Uite acolo să punem bomba, fix acolo unde ține. Da. Știu. Dar nu știam cum prima dată, n-am realizat. Facă mea polară, mă uit în porți. Da. Cred că... Mici. Mid. Urcă unul mid, tare. B. Cred că e inside. Cine? Nu da niciunul flash. Vrei să intrați pe site? Am avut pași în break. Ce e, bă, aici.
Ok. Nu. Trei cutii, aveți grijă. Încă unul B, încă unul B. Dă-i tare, dă-i tare. N-am bomba. Da. GG. Vrei polar? Dă-mi polar. Poftim. Ok. Atacăm de unul. Uite că s-a băgat el tot câte până. Haideți pe lung. Nu, ca să ajungem. Să flash în city. X1 e liber. X1 liber. Galeră. Lung, da, lung, avansează. GG.